Bună ziua, dragii mei! Sunt onorată să fim astăzi din nou împreună și astăzi o să vorbim despre memorie, despre mnemotehnici, despre stiluri de învățare și cum informațiile pot fi structurate astfel încât să avem succes la examen. Și o să încep punându-mă în pielea unui student la medicină care are o cantitate foarte mare de informații și are foarte multe de învățat și urmează o sesiune foarte, foarte grea. Sunt două modalități. Să repete informația și să o citească și să o recitească de foarte multe ori și să se ducă la examen și să nu ia examenul. Sau, foarte simplu, să recurgă la niște trucuri, da, în funcție de capacitatea lui de memorare, să recurgă la niște trucuri, la niște strategii, da, scurte, acele scurtători pe care noi le vom folosi, le putem folosi în vis-a-vis de materialul de învățat, astfel încât să ne ușurăm memorarea tuturor informațiilor. Memorarea este un proces care este strâns legat de analizatorul cu care noi percepem, aducem la nivelul cutiei noastre, a memoriei, da? Imaginați-vă că acolo este un hard disk, da, extern, memoria este un hard disk extern, canalul prin care noi aducem informația de memorat, practic este direct proporțională cu stilul nostru de învățare și cu stilul nostru de memorare. Dacă noi aducem informația de memorare pe canalul auditiv, vom avea un stil de învățare auditiv și mnemotehnici specifice acestui stil. Dacă noi aducem informația pe canalul vizual, da, iarăși ne vom adapta acestui stil și, bineînțeles, al treilea stil, VAC, da, să rețineți acest acronim, vizual, auditiv și kinestezic, stilul nostru de învățare poate să fie kinestezic, adică informația este foarte complexă, ea trebuie explicată foarte mult și vine pe toate canalele de informație, dar ea are nevoie să fie structurată într-un mod personal. Și atunci, da, suntem în faza unui examen, decât să procrastinăm și să spui nu mai pot, nu mai știu, nu mai pot, am foarte mult de învățat, oricât învăț, oricum nu iau. Da, e foarte important să ne apucăm de treabă. Deci acțiunea, da, să nu rămânem în minte, să nu rămânem în emoții, că în funcție de stilul nostru de a fi, unii rămân pe corpul emoțional, unii rămân în corpul mental și unii se duc în corpul fizic. Da? Este foarte important să acționăm, pentru că gândurile plus emoțiile dau comportamente și acțiuni. Și atunci acționăm direct. Avem un examen, cum ne structurăm? Dacă noi facem parte din acele persoane care au o memorie vizuală, atunci va trebui să ne adaptăm, să găsim acele mnemotehnici care țin de analizatorul vizual. Și foarte important pentru vizuali, da, sunt pictogramele. E foarte important pentru ei să vadă, da? Cursul trebuie să fie ca o pictogramă, ca un tablou. Imaginați-vă, toată lumea știe tabloul lui Mona Lisa, da? Dacă închidem ochii, vedem tabloul lui Mona Lisa cu cele mai fine detalii. Vizualii au capacitatea asta să vadă materialul de învățat sub formă de pictograme. Și atunci, în procesul de învățare e foarte important să-și ia materialul de învățat și să sublinieze, să găsească acele culori cod. Culoarea roșie, culoarea albastră. Culoarea roșie înseamnă ceva foarte important în sistemul de dimensionare a culorilor, în sistemul general, internațional, al culorilor roșu înseamnă SOS și atunci culorile, cuvintele subliniate cu roșu reprezintă ceva foarte important. Verdele reprezintă legitățile, galbenul reprezintă ceea ce leagă informațiile între ele, albastru iarăși este o culoare foarte puternică care aduce informația la zi. Și atunci o persoană vizuală e foarte important să aibă o pagină în care să aibă foarte bine structurat cursul de învățat, după care e foarte important să ia cursul și să-l spargă, da? Să sublinieze definițiile, da? Să-și sublinieze, să numeroteze clasificările, iarăși
1, 2, 3 bulletele acelea pe care noi le întâlnim și în materialele Word, da? E foarte important să structureze foarte bine materialul, astfel încât la sfârșitul unui curs, da, el să aibă o pagină cu sinteza și o pagină cu, practic, arhitectonica, cu tapiseria cursului și el, da, la examen va putea încet, încet să îmbrace toate aceste informații. Auditivul, pentru auditiv este foarte important să folosim acele mecanisme narrative, telling and retelling. Și pentru el este foarte important să-și audă vocea. Vocea noastră este foarte, foarte cunoscută sinelui nostru, foarte cunoscută minții noastre. Dacă avem un material de învățat foarte stufos, foarte greu, foarte alambicat, e foarte important să citim informația de memorat și să o înregistrăm cu tehnicile actuale. Și la un banal telefon putem să apelăm să înregistrăm acea informație și făcând lucruri, deci mergând pe o zonă kinestezică, mergând pe o zonă practică, da, facem o prăjitură, udăm florile, facem niște exerciții de fitness, da, punem acel material de memorat să curgă și îl auzim. Da? Aceasta este un tip de memorare neintenționată și de obicei memorarea neintenționată este foarte practică, nu este uneori și foarte eficientă. Dar de obicei, dacă noi suntem auditivi și mergem într-un câmp informațional, noi cu urechiușile, cu urechile, preluăm informațiile care sunt necesare pentru noi și atunci noi le reținem pur și simplu. Asta este atitudinea cu care ar trebui să ne raportăm la informațiile pentru examen. Pur și simplu ne lăsăm în această poveste pe care noi o citim și încet, încet aceste informații se impregnează, se întipăresc, se fixează în mintea noastră. Și foarte important să vi le puneți, e foarte fain, seara înainte de a vă culca, dacă durează jumătate de oră, o oră această citire, să o ascultați, chiar dacă adormiți, o lăsați, telefonul se închide singur și în timpul nopții materialul de învățat se sedimentează în căsuțele potrivite examenului pe care nu-l avem. Pentru cei kinestezici, lucrurile sunt puțin mai complicate. De ce? Pentru că kinestezicul are nevoie foarte intrinsec să înțeleagă materialul de învățat. Și atunci kinestezicul e foarte important să-și structureze, da? Să citească materialul, să scoată ideile principale, să-l orienteze către, să-i dea sens, să scoată cuvintele care nu le înțelege, pentru că un kinestezic, dacă nu a înțeles materialul de învățat, nu va putea să-l redea niciodată, chiar dacă îl știe pe de rost. Pentru că dacă acel cuvânt pe care el nu l-a înțeles revine în fraza respectivă și el nu l-a înțeles, el nu-și va aduce aminte toată fraza. Da? Și atunci e foarte important pentru el să extragă termenii pe care nu îi înțelege, să-i explice, să și le explice foarte bine și apoi mintea lui va îmbrăca de la sine, da? El are capacitatea să îmbrace informația și să o definească prin propria lui capacitate de înțelegere. Kinestezicii, e foarte, foarte fain la kinestezici să-și aducă colegi acasă și pur și simplu să le predea informația de învățat. Și el este câștigat pentru că își dezvoltă abilitățile de comunicare, iar ceilalți sunt, dacă sunt și auditivi sau unii sunt și vizuali, vor prelua informațiile într-o formă adecvată, astfel încât la examen cu toții să aibă succes. Un alt lucru care e foarte important pentru examen este orientarea către scop, obiectivul și prezența cu care noi ne raportăm la un examen. Da? Și vorbeam, e foarte important să nu uitați de cei 8 ore de odihnă, 8 ore de somn și 8 ore de activitate practică, de plăcere. 8 ore de somn în timpul somnului, da, tot ce înseamnă material de memorat, chiar dacă noi tendința, înainte de examen, înainte de a învăța, în timpul zilei,
materia este la oaltă în timpul nopții, în funcție de canalul pe care noi am primit informația și stilul nostru de învățare, că este auditiv, că este vizual, că este kinestezic, materialul se așează, se structurează, se aglutinează, da? Și capătă sens în mintea noastră. În timpul somnului, 8 ore de somn, da? Practic, somnul face un stop-joc la nivelul proceselor cognitive, da? Și mintea se odihnește. A doua zi, da? Putem să reluăm din nou activitatea mentală. Gândiți-vă că mergeți la sală și faceți 5 ore de sală și în timpul nopții mai faceți 5 ore de sală. Mâine dimineață nu vă mai puteți ridica din pat, da? Dar dacă noi am învățat 5, 6, 8 ore într-o zi, 4 ore în prima parte a zilei, 4 ore în partea a doua zilei, da? Noaptea, toată informația se așează, mâine din nou se poate crea spațiu de memorare astfel încât să aducem alte informații. Nu putem să umplem un pahar plin. Încercați. Și o să vedeți că nu o să iasă. Nu uitați să vă recompensați pentru succesul la examen. Și inclusiv ceea ce facem noi aici este o recompensă pentru voi și este un dar pe care voi vi-l dăruiți pentru a fi mai eficienți, pentru a fi mai buni și pentru a obține notele pe care le doriți la examenele, atât examenele pe care le dați în școală, cât și examenele vieții. Succes!